Viitorul războiului din Ucraina în astrologie. Acuratețea predicțiilor din 2022. Moraev. Războiul din Ucraina probabil v-ați săturat deja de acest subiect, însă văd că este cerere tot mai mare pentru acesta. Foarte multă lume mă întreabă îngrijorată, tot mai des din păcate, despre viitorul războiului din Ucraina. În astrologie, după cum bine știți, se pot previziona tot felul de lucruri, de la portretul psihologic al unui om, acel cadru astrologic imprimat în momentul când s-a născut cineva, karma pe care o poartă dacă vreți, ce fel de relații va avea, parteneri, copii, dar și boli și mai ales ce interesează pe toată lumea când se declanșează bolile pe care iau aceștia copiii sau părinții lor, oricât mai au de trăit rudele pe care poate le au în grijă, ori sunt țintuite de o boală mai gravă. Însă astrologia poate răspunde la mult mai multe întrebări, spre exemplu, cu ajutorul astrologiei indiene, prin acele proceduri denumite dasha, echivalentul progresiilor din astrologia lumească, cea occidentală din englezul mundane, unde se pot vedea perioade mai lungi de timp cu caracteristicile de rigoare, niște cicluri mai exact. Dacă vă interesează acest gen de raport, o astrogramă completă, puteți obține contra cost pentru 200 de lei într-un fișier PDF. Să trecem mai departe. Spre exemplu, președintele Volodymyr Zelensky se află în perioada lui Saturn Dasha în astrologia indiană, o perioadă de dezvoltare antreprenorială, dar și dictatorială, din păcate. După ce s-a acumulat experiența de viață, înainte de această perioadă, acest individ este pus la test. Este iarăși o perioadă care sancționează orice acțiune care nu este fundamentată corespunzător. Mai este și astrograma țărilor, acea amprentă spirituală care dă forma unei țări la toate nivelurile. Cu acest subcapitol sau domeniu cochetez de puțin timp, însă observ că este la fel de precis precum celelalte ramuri ale astrologiei. În ianuarie am previzionat că războiul va începe în perioada 4-16 februarie 2022, iar acesta a început pe data de 24 februarie 2022. Pe urmă, am previzionat că Ucraina va fi atacată masiv în jurul datei de 5 aprilie 2022. Cunoaștem cu toții nivelul de distrugere ce s-a întâmplat. Am menționat de o situație periculoasă cu privire la Regatul Unit al Marii Britanii în jurul datei de 12 aprilie 2022. A existat un incident cu un alt oficial al marinei, dacă nu mă înșel, care făcea comerț cu droguri. Iarăși, că tot vorbeam de cineva din interiorul guvernului britanic, ieri am aflat abia, s-a descoperit că Republica Populară Chineză are spioni în Parlamentul Britanic, ceea ce este o adevărată lovitură. Mulțumesc pe această cale lui Serpența, vloggerul care ne arată cum e viața în Republica Populară Chineză de foarte mulți ani. Ba chiar după ce am previzionat, și asta am aflat doar astăzi, că în data de 12 aprilie 2022 ar putea fi un soi de atac biologic, chimic sau nuclear, a existat de fapt un atac cu dronă împotriva Ucrainei, un atac chimic. Mai sunt o serie de predicții ce încă nu s-au întâmplat. Veți găsi un link pe sfârșitul videoclipului. Așa că ce se va întâmpla mai departe cu acest război din Ucraina? Avem în față astrograma Ucrainei generată odată cu momentul istoric când țara a fost independentă de Uniunea Sovietică, adică mai exact pe 24 august 1991, ora 17:31, avem în cercul interior harta astrologică natală, planetele cu albastru, iar în exterior tranzitul planetelor care orbitează în jurul energiei Ucrainei, dată de momentul declarării independenței, în sens contrar a celor de ceasornic. Lucrurile au început să iau o turnură rea pentru Ucraina în momentul când Uranus a intrat în casa a patra a familiei, a patrii, ca structură bine închegată, odată cu 14 iunie 2021, când probabil au existat o serie de amenințări la adresa Ucrainei, de care nici măcar nu auzisem în presă încă. Însă, odată cu conjuncția planetelor Mercur și Uranus în casa 4 a Ucrainei, în preajma zilelor 17-18 aprilie 2022, s-au pierdut definitiv legăturile și comunicațiile cu anumite zone datorate bombardamentelor, fapt ce probabil se reflectă și în faptul că nu se mai poate pleca din anumite zone. Este sfârșit de drum pentru multe familii ucrainene, dar și trupe, în zonele unde sunt încercuite și sunt deconectate de la tot ce înseamnă resurse. Pe acest tranzit, comunicațiile cu exteriorul trebuie să fie realizate prin metode mai neobișnuite, neconvenționale decât cele clasice. Însă este un eveniment ce va culmina odată cu eclipsa parțială de lună din data de 30 aprilie 2022 la ora 23:42, ora României. Poate fi vorba de implicarea unor țări străine în acest conflict, mai direct decât de obicei, poate chiar pe teritoriul Rusiei, poate fi un atac asupra președintelui rus. Văd că planeta Marte este conjunct cu Soarele în casa 10 a Rusiei. Casa 10 în astrogram
diagrama țărilor este guvernul sau liderul. Văd că Venus primește ceva aspecte la 90 de grade tot în acea zi. Posibil să fie și ceva atacuri în Rusia, Venus reprezentând populația. Cât despre riscul nuclear, până în data de 28 aprilie 2022, cât încă se află Jupiter la mai puțin de 3 grade de Neptun în conjuncție, nu suntem încă în siguranță, din păcate. Dacă vom depăși momentul acela, vom fi măcar temporar în siguranță. De exemplu, războiul din Ucraina s-a declanșat în 24 februarie 2022, când planetele Venus și Marte se află la 1 grad distanță, una față de cealaltă, iar planetele Jupiter și Neptun se află în acest moment la 2 grade distanță. În data de 28 iulie 2022, Jupiter va începe mișcarea retrogradă și se vor mai fi întâlnit încă o dată în semnul Peștilor, cele două planete, Jupiter și Neptun, în data de 24 noiembrie 2022, dar la doar 6 grade distanță, când aspectul este mult mai îndulcit, să spunem. Totuși, perioada aceasta este mai periculoasă și prin prisma conjuncției Jupiter-Marte, conjuncție iarăși foarte agresivă, ce implică determinare. La 1 grad distanță, pe un tranzit între Jupiter și Marte, spre exemplu, a avut loc prinderea lui Osama Bin Laden. Am avut câteva incidente la câteva fabrici în Rusia. S-ar putea să nu fie accidente pe acest tranzit, să fie atacuri în toată regula. Atât pentru astăzi, mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul video. O zi bună!